Căzând de sărbătoare trebuia să fie bisericile deschise. De ce e biserica închisă la ora asta? De ce ne-ați lăsat ca pe proști și ați plecat la... Ne-ați plecat și ne-ați lăsat la ușă dacă trebuie să stea bisericile închise? Dar unde scrie? Când mai aveți slujbă, când mai aveți la Creț? Mâine, nu? Ieri ați fost la Creț, mâine aveți la Creț și azi la Cornățel, nu? Așa este, părinte? Chiar vă rog. Auzi, vreau să-mi faci și mie dovada amenzii, te rog. Ai auzit? Da, chiar vă rog. Să vadă mai mari dumneavoastră cum ne dați afară din biserică. Vreau să dovada amenzii, mașină. Dă-te, mămica, dă-te ca să închidă biserica, să vedem ce scuze are că închide biserica. Decât că am întrebat unde are mâine slujbă și de ce e ușa închisă la ora asta, când trebuia să fi început slujba de la 9. Eu să stai pe pază. Dau legătură unde se legat acum. De când se legat, eu cred. Asta să vadă popa.